Scopul acestei lecții este să te ajute să importi orice structuri tabelare în format Excel, PDF, chiar și cele scanate, descărcate de pe SEAP sau primite de la parteneri. În exemplul care urmează, o să extragem și importăm automat devizele scanate dintr-un caiet de sarcini publicat pe SEAP. Selectează dosarul în care dorești să importi proiectul și, folosind meniul contextual, alege opțiunea Import Expert. Apasă butonul Choose File și încarcă fișierul Excel sau PDF pe care dorești să îl importi. Programul parcurge automat în întregime caietul de sarcini și extrage paginile care conțin devize. Obiectele și devizele identificate vor fi afișate pentru a fi vizualizate înainte de import. Apasă butonul Import și importă devizele recunoscute. Închide fereastra, verifică importul și continuă lucrul pe devizele importate. Import Expert folosește un serviciu de recunoaștere inteligentă a tabelelor, chiar dacă acestea sunt scanate. Import Expert în Windows Deviz 6 este valabil doar cu abonament de mentenanță și actualizare activ.